Pace vouă! Astăzi am o deosebită onoare și oportunitate să l-am invitat alături de mine pe fratele Constantin Leontiuc. Este cel mai experimentat pastor penticostal din România. Are aproape 96 de ani și vrem să-i ascultăm un pic călătoria cu Domnul aici în Timișoara. Pace și un bun venit! Da, mă numesc Constantin Leontiuc. Am ajuns în Timișoara prin refugiu din 1944. Aici l-am întâlnit pe Domnul Iisus Hristos. Am hotărât să-L urmez toată viața și până în prezent hotărârea mea s-a adeverit a fi reală. O să încercăm să-l ascultăm și să fim atenți la ce ne spune pastorul Leontiuc, datorită faptului că ați aflat, este un refugiat din Ucraina, aproape de Cernăuți, și împreună cu alți doi prieteni, cu fratele Codrianu și fratele Botănel de la Târgu Jiu, au fost niște stâlpi a Bisericii Penticostale din Timișoara. 3 tineri veniți din 3 zone diferite, au pus bazele acestui cult. Haideți să vedem, am înțeles că ați venit ca și refugiat, care a fost primul impact cu orașul Timișoara? Aici a fost refugiați căminul de ucenici din Cernăuți, din care făceam parte de la școala profesională comercială, și datorită acestui fapt am ajuns și eu. Când am ajuns în Timișoara, în internatul unde stăteam, erau deja aproximativ 40 de tineri credincioși care frecventau biserica din actuala casă în care locuiesc. Ați venit din Cernăuți, proveniți dintr-o familie de ortodoxi și să vă spun un lucru foarte important, ne aflăm exact în casa despre care fratele Leontiuc ne va spune că a fost leagănul creștinismului, sau mai bine zis, penticostalismului de aici, din Timișoara. Nu ați fost penticostal, nu proveniți dintr-o familie de penticostali, dar hai să vedem cum l-ați cunoscut pe Domnul. Am înțeles că ați fost cu tineri la cămin, dar personal, cum l-ați cunoscut pe Domnul? Pentru prima dată când am ajuns aici și când am văzut atâția tineri care mi erau colegi și modul în care se rugau și modul în care ascultau cuvântul lui Dumnezeu, atunci, prima dată, m-a pătruns interesul pentru mântuirea sufletului și am hotărât să rămân aici și în anul 1945 am primit botezul în apă. Nu mult după aceea am fost botezat cu Duhul Sfânt și, cum era pe vremea aceea, de la început, de la vârsta de 20 de ani, au început pastorii care erau atunci în biserică să mă ia aproape, aș spune, cu forța, ca să încep să predic cuvântul lui Dumnezeu. Și am început atunci și de atunci și până astăzi predic cuvântul lui Dumnezeu și aș vrea ca Dumnezeu să mă învrednicească ca să pot mărturisi, așa cum spune Scriptura, generațiilor care vor veni, marea lucrare pe care a făcut-o Dumnezeu în viața mea și în bisericile pe care le-am slujit. Din 1945 vă aflați în Timișoara, l-ați cunoscut pe Domnul și exact ce spuneați dumneavoastră, pastorii vă luau cu ei. Care a fost prima experiență cu Domnul după ce l-ați cunoscut? Eu eram absolut singur aici. Familia mea rămăsese acolo, lângă Cernăuți. Nu știam nimic și n-am știut nimic despre ei, pentru că așa erau procedurile țării din care aș putea să spun că m-am refugiat. Pe vremea aceea venea războiul înapoi, rușii au început să
cucerească din nou teren și au ajuns și la Timișoara. Și aici ne-au urmărit pas cu pas și ne-au cerut să mergem înapoi, că toate vor fi bune. Și le-am spus, eu am venit în România pentru că sunt român și doresc să rămân român și să-mi termin aici calificarea pentru care am lucrat 4 ani de școală și în felul acesta am scăpat ca printre degete să nu mă ia cu forța și să mă duc acasă înapoi. Aceasta a fost, din punct de vedere profesional, am terminat, m-am angajat și în același timp am început să lucrez în măsura în care mi se putea și la restaurarea casei de rugăciune de pe Oituz și la cea de pe Timocului și mai cu seamă la cea de pe Țibleșului. Haideți că ajungem pas cu pas la toate aceste centre. Deci ați venit aici, pastorii vă luau împreună cu ei și în acest fel, sau mai bine zis, în acest fel ați început să vă maturizați spiritual. Pe vremea când ați venit dumneavoastră aici erau 2 asociații și anume era Asociația Fratelui Izbașa și Bradin. Una era, diferența între cele 2 asociații era faptul că unii procedau sau practicau spălarea picioarelor și alții nu. Deci, apoi v-ați mutat pe strada Oituz, numărul 5, pentru că erați mai mulți și haideți să vedem pe strada Oituz. Acolo erați împreună cu fratele Codreanu. Ce amintiri aveți de acolo, de pe Oituz? N-a durat așa multă vreme pe Oituz, ci am dorit mult ca în cartierul în care locuim să avem o casă de rugăciune. Nu s-a putut pentru că nu eram membri bisericii autorizate ca să ne dea autorizație. Și ni s-a propus să ne mutăm la biserica cealaltă și ne-am mutat 70 de persoane cu gândul că vom primi autorizație și ne vom întoarce în cartierul nostru. Însă pe vremea aceea aș putea spune bătrânii acelei biserici s-au purtat cu noi în așa fel încât ne-au captivat și am rămas acolo pentru că începuserăm să lucrăm în rândul tineretului cu forțe puternice și se întorceau tineri mulți la Domnul și așa am ajuns și pe strada Țibleșului după Timocului, unde într-o vreme grea, în condiții grele, când se surpau, se dărâmau biserici în România, noi am reușit prin harul Domnului și prin ocrotirea Lui să terminăm în 8 luni de zile casa de rugăciune Țibleșului, în care suntem și acum o parte, și cred că voi putea să vă spun și câte slujbe am îndeplinit în cultul penticostal și Dumnezeu m-a învrednicit ca 42 de ani să păstoresc o biserică. Acum, haideți să vedem, să rămânem încă la Oituz și a specificat aici ceva foarte important. Ați spus că ați angrenat foarte mulți tineri și tinerii se întorceau la Hristos. Ce făceați practic ca acești tineri să le placă biserica și să facă lucrurile din pasiune? În tot cazul, nu se proceda cum se procedează în prezent, de generația de tineri care sunt mai superficiali în ceea ce privește calea pocăinței și slujirea înaintea Domnului. Eram mult mai concentrați pentru a sluji. Atunci, tinerii care veneau și primeau pe Domnul deveneau toți misionari. La școală, la locul de muncă, la facultate, predicau Evanghelia. În felul acesta se întorceau mai mulți tineri.
Cred că unul din pastorii care a fost aici a remarcat următorul lucru. Datorită faptului că veneau mulți studenți în Timișoara să studieze Politehnică, medicină, deci 4, 5, 6 ani trebuiau să rămână aici, dar cred că după ce terminau facultatea respectivă, Politehnica sau medicina, mulți dintre ei au rămas și păstori, sau mai bine zis evangeliști, misionari. Deci era nu numai pe plan profesional, ci și pe plan spiritual ei creșteau. Suntem la momentul în care ați ajuns pe Oituz, ne-a spus acolo lucrările care le făceați acolo și de acolo s-au împărțit, sau mai bine zis, unii au rămas acolo și alții au plecat pe strada Timocului. Cei care au rămas au mers apoi pe strada Mangaliei, Romulus, actualmente este Biserica Elim, și ceilalți care v-ați mutat pe strada Timocului este Biserica de pe Țibleșului, sau mai bine zis Biserica numărul 1 din Timișoara. Deci așa putem să o și numim, Biserica numărul 1. Aici dumneavoastră ați fost unul din conducători la început, apoi unul din pastori. Haideți să vedem cum ați devenit pastor și care erau criteriile dumneavoastră, sau mai bine zis principiile dumneavoastră. Eu îndeplineam slujba de conducător de adunare, iar pastorul nostru avea încă 7 filii, era un tânăr, mai tânăr ca mine, și păstorea 7 filii, iar eu îl ajutam în lucrarea aceasta în toate filiile și biserică. Dar Dumnezeu a hotărât să-l ia în anul 1973 și atunci biserica și cele 7 filii au hotărât ca să rămân păstor coordonator. Așa s-a făcut. Atunci s-a făcut un vot din câteva sute care erau deja adunați acolo. Unul singur a zis: eu sunt împotrivă. Dar de ce? A fost întrebat. Fiindcă v-ați făcut din fratele Leontiuc, Constantin, un idol. Aceasta a fost motivul lui. În tot cazul am intrat din plin în slujire și nu după multă vreme au venit și mi-au cerut să le fiu păstor și cei care acum sunt Biserica Elim. Am făcut și asta. Pastorul de la Maghiare a murit și a trebuit să preiau și Biserica Maghiară. Și astfel, din anul 1973, ați devenit pastor principal la 3 biserici mari din Timișoara. Haideți să vedem care era planul unui serviciu divin. Vorbim despre perioada comunistă, deci ne aflăm în plin comunism. Știu că erați vizitați de unii care voiau să vă viziteze cu anumite scopuri și mai ales la botezuri trebuia să le dați un anumit număr de oameni care se botezau, apărea împuternicitul la biserică și constata că totuși numărul era mult mai mare. Ce se întâmpla? Așa a fost de mai multe ori. O singură dată am avut 80 de candidați scriși pe lista pe care trebuia să o dau la împuternicit, dar erau anumite persoane din afara bisericii care veneau și notau și când au notat, așa a tras liniuțe pe un carnet, l-au văzut oamenii, când a notat a rezultat 120. A doua zi mă întreabă împuternicitul: domnul Leontiuc, cât ați botezat ieri? Păi v-am dat lista, lăsați lista. Spuneți cât ați botezat. Domnul inspector, eu am intrat în apă și nu i-am numărat. Nu știu dacă s-au botezat toți câți v-am dat pe listă sau s-a mai adăugat acolo. Eu nu i-am mai numărat. Deci domnul era cu lista cu numărătoarea, dumneavoastră erați cu botezul. Da. Să vedem o altă experiență. Știu că sărbătorile era ceva mirific, era ceva fantastic când corurile, fanfara, orchestra, toate se reuneau și cântau din pasiune pentru Domnul. Și cred că și oamenii din afară vă urmăreau. Cum îi atrăgeați pe oamenii? Care era magnetul? Nu cred că
întrebarea va avea un răspuns, pentru că nu noi atrăgeam pe oameni, datorită acestor biserici din vremea aceea, care trăiau mult mai aproape de Domnul. Rugăciunea era rugăciune, postul era post și duminica dimineața, când mergeam la biserică, nici tinerii, nici cei mai în vârstă nu mâncau dimineața, ci mergeau în zi de post și duminica și Domnul era cel care lucra și îi atrăgea pe oameni, e adevărat, la osteneala noastră, pentru că noi îi chemam să vină și devenisem niște misionari, fiecare la locul de muncă, fiecare pe strada pe care locuiește și nu numai bărbații, ci și femeile. Socra mea era o femeie bătrână. Aici, pe stradă, unde suntem noi, socra mea avea o bancă și ori de câte ori avea ocazia, ieșea aici și veneau vecinii și îl ia. Era aceea care mărturisea pe Domnul și așa au rezultat mai mulți vecini aici pe stradă și în cartier care s-au întors la Domnul prin o bătrânică care avea de pe vremea Austro-Ungariei 3 clase de școală primară, dar era propovăduitoare a pocăinței. Cred că acesta a fost un punct forte pentru biserica unde ați fost dumneavoastră ani de zile. V-ați axat foarte mult pe creșterea spirituală, pe maturitatea spirituală și să nu uităm să spunem un pic despre biserica numărul 1 din Timișoara, actualmente și biserica Filadelfia apoi a luat această denumire. S-a axat foarte mult pe tineri, pe studenți și de fiecare dată aveați ca prioritate studiul biblic. Și din această biserică, într-adevăr, s-au născut foarte mulți pastori. Puteți să ne spuneți câțiva dintre ei, studenți care au fost în Timișoara și actualmente sunt păstori în diferite biserici din lume. Așa este. Oamenii au numit biserica noastră de pe Timocului încă Biserica Intelectualilor și aceasta datorită faptului că în vremea aceea și studenți din alte culte veneau tot la noi pentru că era singurul loc unde am îndrăznit să ținem studiul biblic cu studenții și nu numai cu studenții. Dar la un moment dat am fost chemat și mi s-a spus: domnule, noi, societatea, ne ocupăm de copii și de tineri. Dumneavoastră să vă ocupați de cei bătrâni. Și eu, cam îndrăzneț, le-am spus: pe vremuri în Scriptură este scris că asemenea condiții le-a fost pusă și poporului Israel. Și întâi stătătorul lor a spus atunci lui Faraon: nu, nicio unghie nu vom lăsa aici, toți vom merge să slujim Domnului. Așadar, tinerii noștri, copiii noștri cu care și cu ei aveam activitate, cor de copii, școală duminicală de copii și studiu biblic al tineretului. Haideți să vedem care sunt ei. Deci unul din acești oameni care a trecut prin Timișoara a fost Valer Brâncovan, Petrica Lascău. Care nume vă mai amintiți? De care nume? Teodor Luca și el, Leontin Goman și el. Ultimul a fost un tânăr care păstorește biserica din... Un alt tânăr care acum a ajuns păstor. Deci înseamnă că biserica Filadelfia s-a ocupat în mod special pentru tineri. Aceasta a fost ținta noastră, dorința noastră și în direcția aceasta și cu scopul acesta, de fapt, i-am ținut. Deși a fost greu. Mi s-a spus: nu mai aveți voie să țineți studiul biblic cu tineretul. Și ce ați făcut? Le-am spus până în prezent, acești tineri care erau de ordinul la 200-300, atunci le-am spus că sunt sub supravegherea mea și ce fac acolo
sunt și mi-asum răspunderea că nu vor face ceva greșit. Dar dacă s-ar întâmpla ca să vin să le spun că nu mai au voie să se adune aici, ei se vor aduna în 20 de locuri în Timișoara. Atunci nu le voi mai putea urmări și nu știu cum s-ar întâmpla lucrurile atunci. Și le-am mai spus multe și mi-au spus atunci, spunem că avem și noi șefi și trebuie să le dovedim și lor ce ne-a spus nouă. Așa că faceți în scris, cu lux de amănunte, tot ce ne-ați spus nouă. Și am făcut în scris și am demonstrat lucrul acesta și am continuat și se continuă până în ziua de astăzi studiul biblic al tineretului, dar s-a extins în toată țara și în toate bisericile. Slavă Domnului, un exemplu de urmat. Într-adevăr, sunteți un tată spiritual pentru mulți tineri și pentru mulți oameni care acum probabil nu mai sunt în Timișoara, dar v-au luat ca și exemplu. Haideți să vedem portretul pastorului Leontiuc în familie, biserică și în societate. Deci să nu uităm, pastorul Leontiuc a și muncit, nu a fost numai în biserică. Hai să vedem cum le-ați îmbinat pe toate cele 4 laturi, sau mai bine zis, cele 3 laturi. Gândul meu a fost ca să muncesc profesional, vorbesc, și să-mi câștig pâinea pentru mine și familie și toată slujirea mea din bisericile din Timișoara și apoi din toată țara. Am avut gândul acesta, să muncesc și să fac lucrarea în numele Domnului. Și am făcut lucrul acesta 42 de ani în total. Și mulțumesc Domnului pentru că m-a ajutat să împletesc munca profesională cu munca spirituală și să fac și pe una și pe alta. Că Scriptura spune, una să o faci, pe cealaltă să nu o lași nefăcută. Și eu am înțeles lucrul acesta și Dumnezeu m-a ajutat. Haideți să-l vedem pe pastorul Leontiuc. Deci v-ați căsătorit, aveți 5 copii și cred că mult erați și la muncă, mult timp petreceați la muncă, erați și la biserică, dar să vedem ce prioritate au avut copiii în familia dumneavoastră. Cum v-ați ocupat de creșterea lor? Drept să vă spun, eu n-am mai avut prea mult timp, dar am avut o soție care s-a ocupat în mod minunat de creșterea lor, nu numai fizică, ci și spirituală. Eu am agonisit tot ce le erau necesar și n-au dus lipsă nici de îmbrăcăminte, nici de mâncare, cei 5 copii, dar meritul pentru educarea lor spirituală a fost a soției. Ce experiență v-a marcat cel mai mult viața de căsnicie? Aș putea să spun că am văzut cu ochii noștri cum Dumnezeu a lucrat în mod minunat în familie. Am avut cazuri de suferințe atât la nepoți cât și la copii și mi-amintesc lucrul acesta că aveam în baie un reșou electric și ultimul băiat făcea baie și a atins reșoul și a căzut în apă. El a strigat, au! Și soția a sărit și a stins repede lumina, a luat curentul și ne-am năpustit în baie și Dumnezeu l-a salvat. Dar din acestea, ca în orice familie, am avut și noi, pentru că eu am înțeles din plin cuvântul pe care l-a spus Domnul Iisus Hristos. În lume veți avea necazuri, dar înrăzniți, eu am biruit și datorită biruinței Domnului nostru Iisus Hristos, am avut și noi parte de biruința aceasta. Într-adevăr, ați avut multe biruințe și Dumnezeu a fost protecția dumneavoastră, dar ați trecut și prin necazuri, ați trecut și prin multe suferințe. Plecarea soției cred că v-a marcat foarte mult. Da. Apoi fiul dumneavoastră, Tinu, a plecat și el. Ce puteți să le spuneți oamenilor care în această perioadă pandemică poate și-au pierdut soțul, tatăl, soția sau copiii?
Am avut și în biserică nu multe cazuri, dar au fost când au murit și eu. După Revoluție am socotit că bisericile mai mici de la sate, care au fost interzise și arondate la biserica noastră și nu erau puține, pentru că după aceea am văzut nevoia să le ajutăm să-și facă bisericuța lor în fiecare sat din care făceau parte și am reușit lucrul acesta și am făcut și table și am scris pentru fiecare biserică filie, Biserica Filadelfia, din comuna Săcălați, din toate comunile astea, era Biserica Filadelfia, 19 la număr. Și acestea le-am păstorit cam 35 de ani. Dar haideți să vedem cum ați înțeles dumneavoastră această durere, această despărțire de cei dragi, datorită morții mamei, soției, apoi a fiului. Cum puteți motiva familii care trec sau vor trece prin aceste pierderi? A fost o mirare pentru credincioși, pentru oamenii vecini și așa mai departe, că Dumnezeu m-a întărit și am trecut prin toate acestea și bine ați spus a mamei mele, după 14 ani de neștiință, nimic despre ei mei, am primit o telegramă că mi-a murit mama și abia atunci am reușit, după 9 zile, să ajung acasă și au așteptat cu înmormântarea 9 zile până când am ajuns acasă acolo și atunci mi-am văzut pentru prima dată pe cei care erau frați și surori, adică surori că frați am fost singur, dar pentru momentul acela a fost rău. Dar dincolo de aceasta aș spune că bine ați spus de mama. Prima din familie care a murit a fost socra mea. Dar eu nu i-am spus niciodată socră, ci am spus mamă, mai cu seamă că n-avea mamă. Haideți să vedem care a fost relația dintre biserică și regimul comunist. Pentru enoriași, pentru membrii bisericii a fost bine. Pentru că în vremea aceea, în fiecare cartier era stăruință după botezul cu Duhul Sfânt și știam, de aici și până în cartierul Vie departe. Nu era nimic, era câmpul ăsta prin care treceam și mergeam până acolo la stăruință. Pentru că stăruința nu se putea face prea mult în biserică, dar cu toate că era interzisă adunările din case, totuși, sub ocrotirea lui Dumnezeu, se adunau în fiecare cartier și aproape în fiecare seară în altă parte era stăruința. Așa se face că foarte multe botezuri cu Duhul Sfânt au fost. Dincolo de aceasta, sigur că, cum spun oamenii, toate oalele spărgeau în capul meu, mai cu seamă că după toate cele ce le-am spus până aici, aș mai putea spune, am slujit și la nivel de țară și la nivel de comunitate regională și în felul acesta se înmulțea răspunderile mele. Dar le împărtășeam cu soția acasă și cu Domnul pe genunchi și biserica era liniștită. Deși erau furtuni asupra noastră, a slujitorilor. Oamenii aveau de suferit și, aș putea spune, în general, copiii mei au avut de suferit din pricina aceasta. De ce? Pentru că în vremea aceea tinerii care se căsătoreau primeau și locuință, iar ai mei n-au primit nici care locuință gratuită, cum s-ar spune. Și la facultate mi-a spus odată decanul, că a venit la mine la serviciu și mi-a spus: domnul Leontiuc, ar fi bine ca fata dumneavoastră câtă vreme e la facultate să nu meargă la biserică. Și am spus: fără facultate fata mea poate trăi, fără Dumnezeu și biserică nu poate.
Așa că orice s-ar întâmpla, ea va merge cu noi la biserică. Și așa cred că a și procedat. Așa. Hai să mai vedem o experiență care v-a marcat mult în vremea comunistă. Știu că ați avea foarte multe experiențe, poate o carte să scrieți, dar una care v-a rămas undeva pe pelicula memorie ca una dintre cele mai importante experiențe cu Domnul din vremea comunistă. Cum spuneam, eram frecvenți și tineri și vârstnici la rugăciunile care se țineau în afara bisericii. Și aș putea spune că Dumnezeu lucra. Aici pe stradă locuia o familie, familia Verlan. La ei în casă eram deja pe Timocului, la ei în casă se ținea stăruință și rugăciune. Și la biserica noastră a venit soția unui medic militar și soția aceasta era demonizată. Cu voia soțului ei a locuit aici vreo 2 săptămâni, dacă nu mai mult, și seară de seară eram prezenți la rugăciune. Și am văzut cu ochii mei și modul în care vrăjmașul o chinuia, pentru că se întâmpla că atunci când cădea la pământ, așa o sălta și tot dădea cu ea de pământ. Și 6 bărbați am încercat să o ținem și era o femeie slavă, să o ținem sus pe mâini. Foarte greu am reușit. Nu erau puterile ei, că ea nu avea beata puteri, dar erau puterile celui rău. A venit însă o zi binecuvântată în care, după rugăciuni, și era foarte interesant, când era mai înfocată rugăciunea, atunci se dezlănțuia mai mult cel rău. Dar într-o zi am observat, a apărut zâmbet, pe fața ei s-a înseninat și ne-a mărturisit că a venit la ea cineva îmbrăcat în alb și a vorbit. Când mă vei vedea în întregime, vei scăpa de chinurile acestea. Chiar în seara aceea Dumnezeu s-a îndurat și a lucrat și femeia a devenit din plin sănătoasă, a mai frecventat la biserică, după aceea nu știu, s-au mutat din Timișoara, n-am mai aflat despre ea, doar atât că din slabă cum era, a început să pună pe ea și oamenii au sfătuit-o să fumeze. Nu știu dacă a făcut lucrul acesta sau nu, pentru că la un moment dat au dispărut din Timișoara, dar sub ochii noștri am văzut o eliberare de sub puterea celui rău a unei ființe care nu era credincioasă, doar atunci cred că avea și ea un crâmpei de credință, pentru că altfel nu putea bunul Dumnezeu să facă ceea ce a făcut. Am avut multe situații de-a lungul vremii și mai cu seamă în vremurile regimului trecut. Dumnezeu lucra cu putere și mulți oameni se întorceau la Domnul. Aș mai spune o întâmplare. Noi am avut câteva surori medicale care lucrau prin spitale și la spitalul de copii lucrau 2 surori medicale și acolo a venit o familie, el era major de securitate, ea avea ceva de frizerie, de coafură și era în stare bună. Dar fetița lor s-a îmbolnăvit de leucemie și sora aceea care era în spital și era în atribuțiile ei să se ocupe de fetiță, i-a povestit mamei și tatălui despre modul în care Dumnezeu poate să o salveze. Am fost chemat, asta nu o spun spre lauda mea, ci spre lauda Domnului, am fost chemat la spital și m-am rugat și eu, s-au rugat bisericile și pentru fetița asta și la un moment dat medicii au spus nu mai are nimic și cred că până în ziua de astăzi ea a emigrat împreună cu părinții ei în America, cred, dar trăiește până în ziua de astăzi. Slavă Domnului și cred că așa experiențe multe ați avea să le spuneți. Să vedem cum vedeți dumneavoastră diferența
pe care, sau mai bine zis, trăirea pe care ați avut-o dumneavoastră cu Domnul, comparativ cu trăirea pe care o au tinerii în vremea de astăzi. Care sunt lucrurile pozitive și lucrurile mai puțin bune? Eu mi-am întiperit în mintea și în inima mea un cuvânt din Sfânta Scriptură care spunea să lucrăm, să luptăm pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Și așa a fost. Dar cu regrete și cu amărăciune văd că în ziua de astăzi lucrurile stau altfel cu generația tânără și nu numai, mai sunt și dintre cei care sunt mai tomnatici, dar îmbrățișează lucrurile ieftine, le place o pocăință ieftină, nu cu sacrificii, ci doar cu beneficii. Și asta și la mulți slujitori se întâmplă și adeseori este cauza lor. Eu le-am mărturisit și le-am avertizat întotdeauna lucrătorilor mai tineri. Voi nu sunteți chemați să faceți, ca să deschideți ușa bisericii și să îngăduiți să intre tot felul de lucruri și tot felul de proceduri și tot felul de modalități prin care se diminuează valoarea cuvântului lui Dumnezeu și se caută o cale mai largă, mai ușoară. Dar eu am rămas, așa am fost și în tinerețe, așa sunt și astăzi. Am rămas statornic și mulțumesc bunului Dumnezeu că mă ajută încă ca în vremea aceasta să se spună nu numai credincioși penticostali, ci și celelalte confesiuni, să spună oamenii: frate, sunteți un liant pentru noi toți. Haideți să venim aici să vedem cum reușați să-i uniți atât penticostalii, baptiștii și creștinii după Evanghelie. Care era esența? În primul rând, vreme de 40 de ani de slujire, am înființat, aș spune eu, un obicei pe care îl numim noi așa cum îl numim, împreună cu mitropolitul, împreună cu evreul, rabinul evreu, dr. Neumann, aici, și în felul acesta, vreme de 40 de ani, ne-am întâlnit toți, aș spune, conducătorii bisericilor din Timișoara și din Banat. Și acolo aveam rugăciunea ecumenică în care ne rugam și vorbeam publicului care participa despre necesitatea unității creștinismului de pretutindenea. Și asta am făcut și până în anul acesta, când în luna ianuarie, la o biserică ortodoxă, s-a ținut acest eveniment și am fost și eu. Ați participat la acest eveniment și știu că tocmai v-ați întors de la București, pentru că inima dumneavoastră bate în același tact cu inima tinerilor și ați fost invitat de Institutul Teologic Penticostal din București în aula studenților de la acest institut pentru a le povesti începuturile credinței penticostale în Timișoara. Haideți să vedem pe ce v-ați focusat acolo. Care au fost ideile de bază, una sau două din ideile de bază? Da, într-adevăr, am avut la dispoziție un ceas în care să vorbesc studenților de la Institutul Teologic și celorlalți participanți care au fost profesorilor. Sigur că la profesori le-am spus și acum, și atunci când s-au împlinit 40 de ani de activitate a Institutului, dar și mai înainte a fost o deviză a mea să spun cuvintele Scripturilor care spun: cei ce vor învăța pe oameni să umble în neprihănire vor străluci ca stelele în veci și în veci. Și le-am recomandat profesorilor ca pe lângă materiile care le predau să aibă în vedere și să le vorbească despre
neprihănire, că fără asta nu se poate face nimic. Apoi le-am spus studenților că cu 15 păstori și slujitori s-a început acest institut, care era pe vremea aceea seminar, și am fost primii 15 care am făcut curs intensiv cu toate materiile ce se predau la institut, dar în 3 luni de zile de ședere la București am avut de învățat multe, dar a fost scurt. La capătul acestui curs au venit din străinătate ca să participe la sărbătoarea noastră. Invitați. Unul din frații din străinătate ne-a spus astfel: voi sunteți păstori sau veți fi păstori, dar să știți, nu sunteți și nu veți putea fi Dumnezei. Și eu am reținut lucrul acesta, nu numai că l-am reținut, am înțeles cuvântul lui Dumnezeu care spune: și cine vrea să fie cel mai mare, să fie slujitor între voi. Și m-am străduit ca de-a lungul acestor ani să fac lucrul acesta. Dumnezeu v-a ajutat așa de mulți ani să-i slujiți lui și să le slujiți oamenilor. Haideți la sfârșitul acestui interviu să le transmiteți ceva scurt tuturor celor care ne ascultă. Aveți în spatele dumneavoastră o viață îmbelșugată cu Domnul. Haideți să vedem care sunt cuvintele dumneavoastră pentru ascultătorii noștri. În primul rând, aș putea spune că încă de tânăr conducerea cultului, Consiliul Bisericesc, din care am făcut parte 29 de ani, au considerat și mi-au cerut să accept să slujesc. Am slujit ca pastor pentru județul Timiș și Caraș-Severin. Apoi, la un consiliu bisericesc, am fost parcă obligat, să zic așa, de frățietate, să accept să conduc filiala Arad, în prezent se numește Comunitate, de care aparțin și acum, Arad, și să accept să fiu supraveghetor al acestei filiale, care avea 22 de județe în vremea aceea. Închipuiți-vă că trebuia să mă duc în toată partea de jos a țării, de la Bihor până la Constanța, ca să vizitez bisericile, să le fac alegeri, să particip și să le sfătuiesc la unitate, că era necesar asta. Apoi am fost ales vicepreședinte al cultului penticostal pe întreaga țară și n-a fost destul atâta. Atunci m-au ales să fiu președintele Casei de Pensii a cultului penticostal. Deci, într-adevăr, ați avut o viață plină de activitate. Și la sfârșit, haideți să facem o rugăciune comună, pentru că cu fratele pastor Constantin Leontiuc putem să stăm mult timp și dânsul să ne povestească din viața dânsului cu Domnul, sau mai bine zis călătoriei cu Domnul. Haideți să ne rugăm și Dumnezeu să vă răsplătească tot ceea ce ați făcut pentru El și pentru oameni. Și cred că versetul care vi se potrivește cel mai bine este Filipeni 4:13. Pot totul în Hristos care mă întărește. Și cred că ați simțit pe pielea dumneavoastră cum Dumnezeu v-a călăuzit și v-a protejat în toți acești ani de călătorie cu El. Haideți să ne rugăm și vă rog să înălțați o rugăciune către Domnul. Doamne Dumnezeule Sfânt și Mare, în numele Domnului Iisus Hristos, Fiul Tău, unicul Tău Fiu și Mântuitorul nostru, te rugăm să ne privești și cu compătimire, și cu îndurare, și cu iertare, și cu mulțumire pe care ți le aducem, Doamne Dumnezeule, și te rugăm să iei în seamă ruga mea din momentul acesta. Clocotește pe vatra sufletului meu încă și la anii aceștia dorința de a vedea poporul Tău de pretutindenea
revenind la cele ce au fost odată, revenind la dragostea dintâi, revenind, Doamne Dumnezeule Sfânt, la credința aceea nealterată, ci așa cum ai lăsat-o Tu poporului Tău. Doamne, nu putem singuri. Dă-ne în continuare ajutorul Tău. Eu îți mulțumesc că ai binevoit cu viața mea și m-ai ajutat și într-o direcție și într-alta, dar mai cu seamă m-ai ajutat să slujesc poporului Tău de credință și de legământ și îți mulțumesc că am putut face lucrul acesta și mă bucur de prețuirea din partea oamenilor, dar mă bucur mai mult, Doamne, că Tu m-ai prețuit toată viața și mă prețuiești și acum la bătrânețe. Te rog, Doamne, pentru poporul Tău de pretutindinea, te rog pentru cei din Austria, unde l-ai luat pe fiul meu și acolo unde nepotul meu slujește cauzei Tale, te rog să-l întărești și pe el și pe toți slujitorii de pe întreg mapamon, Doamne, umbrește-i cu puterea Duhului Tău cel Sfânt, călăuzește-i înspre bine și acolo unde trebuie o întoarcere, așa cum ceri Tu de multe ori poporului, ajută să se întoarcă. Doamne Dumnezeule, te rog, binecuvintează țara noastră și întreaga lume cu pace, cu liniște, cu întoarcere deplină la Tine. Te rog, îndură-te, Doamne, și de cei care nu Te cunosc sau care nu Te respectă ca Dumnezeu, ci ca om. Ajută-ne, Mântuitorule, să facem lucrul acesta. Și pentru toate acestea îți mulțumim. Amin. Amin. A fost Gabi Bușdei împreună cu pastorul Constantin Leontiuc. Fiți binecuvântați de Domnul, direct din casa de unde a pornit Biserica Penticostală din Timișoara. Domnul să fie cu noi cu toți.